Salut, prieteni! Vreau să fac astăzi o partidă pe Balta Mălina. E prima partidă în această toamnă, exact pe 5 septembrie 2022. Astăzi o să vreau să dau pe... Am un feeder, o lansetă de 1,60 și o lansetă micuță, cred că are 1,40. O să dau un loc acesta. Iar aici în stânga o să pun și două undițe la boabă de porumb. Bun. Am aranjat nadă tot, am băgat pop-up-uri pe ele și le-am lansat. Deja în stânga la feeder am trăsătura, am pus bambine pe ele ca să vedem trăsăturile mai bine. A mai fost noaptea, duminica trecută, cred că pe 28 spre 29 august și în același loc am dat. Am prins cam 4 kg de caras frumos, dar foarte mult am scăpat aici în mal pentru că e apa foarte mică. Și când i-a dus la mal și a dat de apă mică, se zbate și nici minciogul nu poți să-l bagi bine. Cu feeder-ul dau undeva la 70 de metri, cu asta din mijloc undeva la 40-45, iar cu asta micuță aici mai aproape undeva la 25-30 de metri. Nada, folosim de la iBaits, așa ceva. Pelete, la fel, iBaits. Dau pe culoare ceva galben și portocaliu. La astea am prins tura trecută. Să-mi pregătesc și două bețe, să punem acolo în stânga, că nu se știe, poate vine vreun stăcios la mal. Ultima dată când am fost, nu am putut să dau cu 3 lansete pentru că erau trăsăturile foarte dese și am rămas cu 2. După ce am uitat, am scos-o. O să încerc să-l scot pe ăsta fără mincioc. E un caras. Să vedem dacă putem, că la mal aici, v-am zis, face figură caras. Undița și acum îmi trage și la fiecare vreze. Deci la undiță a plecat cu ea, noroc că era prinsă în suport bine. E cam greu să stai și pe undiță și pe lansetă. Și distanță de vreo 5 metri, 6 între ele.
bine că am avut semn că ar fi normal. Așa. Asta nu pot să-ți văzut. Pe cele două am montură Method. Iar pe asta am monitor. E bine. Ce vreau să trăb la țetă. Deci nu facem treaba așa. Adică facem, dar trebuie să alergăm. Îmi trage la undițe. Iar la undiță, la boabă de porumb, mai vine și caras, dar eu aici mult crapă am prins la undiță. Majoritatea peștilor pe care am prins au fost ciortani, crapi. Cine să nu iratez. Am avut trăsătură pe asta din mijloc, dar puternic, pup! A tras-o. Oh. Hotărât, n-a cred așa ceva, trage și la asta la altă. E cam greu, cu 3 lansete să-ți tragă la toate și la undițe să-ți tragă. Thank you.
acela. Asta micuța. Haide. Ce trăsătură. Am ratat. Sau poate n-am ratat. Trage și acolo la pătrățică, la mămăli de terasă. V-am zis eu, dacă trage la unde să uite, la sete de foc. Aici nu mai lucrăm. Acum să mai stăm de lansete puțin, că aici, așa. Îl prind, că nu, numai să nu plece cu undița. Că mai pățit. Se putea și mai bine, dar nu. Uite, nu prea am stat eu aici pe lansete.
mai mult și acolo până acum. N-am fost atent, mă uitam la undițe. Ați văzut trăsătura, ce frumos trage. Ei, așa am scăpat și în seara aceea. Pentru că e apa mică aici în marge. Eram sigur. Eram sigur, zic, noi pățim ca cealaltă când am așezat-o să trag la apă. Ce faci? Așa a venit la undiță. Un ciortănel. Asta o să-i dau drum acum pe loc. Dăm drumul. Hai, hai. Așa se face și voi, da? Când prindeți ciortănei din ăștia, că e păcat. Când știi că un pește din ăsta ajunge la o greutate de vreo 30 de kg, parcă e păcat să-l ieși, să-l strici. De mult așteptam eu anotimpul ăsta să pot pescui și ziua. Nu-mi place deloc să vin ziua la pescuit vara. Cel mai rău caz vin la 4:30-5 dimineața, stau undeva până la 10 maxim dimineața și am plecat. Numai noaptea pescuiam. De asta așteptam să vină puțin răcoarea, să pot pescui și ziua. Să pot filma ziua. Dacă îmi trage la undiță pe frățică.
la nimic. Cu asta mică dau acolo, în zona aia. Puțin mai în față, vedeți că sunt niște cotoare. Iar cu undițele, acolo. Trăsătură ciudată a avut, în țăcăneală așa l-am luat. Te las așa greu. Ce din așa, în dreapta. Deci asta era mare, se ducea în dreapta. Sigur a găsat ceva. Doar caras. Ăsta care s-a agățat acum, sigur era ciortan. Pentru că, virgulă, carasul nu ia în stânga sau în dreapta. Ei, ăsta a luat-o în dreapta mult și s-a agățat în ceva. Fraților, pentru azi cam atât. În 2 ore de pescuit, să vedem și ce am prins. E apa foarte mică aici la mal, de asta să aveți grijă că îi scăpați, chiar dacă băgați mincioc. Vedeți că nici juvelnicul nu se duce bine la fund. Hai să vedem aici pe iarbă. Frumos. Avem 2, 4, 6, 8, 10, 12 carași. E frumos. 2,5 kg, ceva de genul. Atât trebuie. Ia, sunt 2 mai micuți pe aici. Să-i eliberez pe ăștia. 1. Fugi. Și încă unul pe aici mai era. Asta, cred. Da. Sau ăsta. Ăsta e mai mic. Gata. Cu asta am pescuit. Papuri. Uite așa ceva. La astea au intrat. Pe culoare galben și portocaliu, și la astea de la Petrișor Mix de mango am prins unul pe culori vii. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit, vă doresc fire întinse în continuare și ne vedem la următoarea partidă, probabil o să fie la ele, la undițe. Asta e plăcerea mea, aici la undiță, e frumos. Hai, sănătate și fire întinse.